temerii deasupra acolo, știi? Așteaptă mulți acolo, ăla de ce? Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne pe noi!
Se va începe aghiazma mică sau slujba de sfințire a apei și imediat după aceea vom intra cu icoana Maicii Domnului Umileniei în biserică, unde reprezentanții oficiali ne vor povesti despre istoricul acestei icoane, ca toată lumea să știe exact despre ce este vorba. Iertați și ne Dumnezeu. Nostru totdeauna bun și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție, Curat și Ceresc, Mângâietorul și adevărului, care presupunești toate împlinești de bunătăți și orăsător de viață, vinoște să răjuiește pentru noi și ne încordește pe noi toată suflăciunea și mântuiește bunătățile. Sfântă Dumnezeule, Sfântă Sfântă Martunești pentru noi, Sfântă Dumnezeule, Sfântă Sfântă Martunești pentru noi, Sfântă Dumnezeule, Sfântă Sfântă Martunești pentru noi, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Prea Sfântului Dumnezeu și Dumnezeu, Doamne, curăță și păcatele noastre, pânează fără de legile noastre, Sfântul și urmează și legile de Prințoasă, pentru numele. Doamne și Doamne și Doamne și slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, Doamne,